Stai mă, ce... Uite-te! Unde că... E Doc, tată! Ce? Doc, tată! Cine mă? Du-te, mă, în pula mea! Doc, tată, Doc, tată! Limita de jos e cerul, dă-te mai încolo că n-am loc de ouă ca frigiterul. Care vreți carne de vită, hai că vă face Nichi felul. Cum unde-i hotelul, stați că vă cazează Nichi în belul. Dă bine, cine-i tembelul? Doc, tată! Am în stoc artă, tu zici că e o pulă, dar pe aia o scot toată deodată. Hai, sunt șocată! De limbaj sau de mărime, bine, o bag toată la loc, glumeam în fine. Doc, tată! Al cui tată, păi tatăl lor, care n-admite că stătic e un mic rapper din Flori. Și nu ilegale, ci de la din cale, că stai din cale, afară de tare. Face rap pentru afară de tare. Doc, tată! Tricou nou, jeans și crispy. Și alți artiști se laudă, dar eu mă laud artistic. Artistic gen, sunt și eu artistul pistic. N-am bani, mă caut și în cur, no homo și fisting. Doc, tată, Doc, tată!